Consiliul director al Spitalului Municipal de Urgență din Roman a primit din partea doctorului Dan Arvătescu, șef al secției chirurgie, o propunere interesantă de rezolvare a aglomerației de la centrul de primiri urgențe prin trierea cazurilor de către un medic de familie. În acest sens, ar trebui să fie înființată o cameră de gardă pentru medicii de familie alături de centrul de primiri urgențe, în care să fie preluate cazurile ușoare care sufocă spitalul. La una din ședințele de Consiliu Medical a ridicat problema. Urmează să facem demersurile către DSP să vedem dacă într-adevăr se poate, că noi ne dorim, știți, dar trebuie să fie de acord și DSP-ul. Nu știu dacă mai este undeva în țară centru de permanență în curtea spitalului. De asta noi o să facem hârtie către DSP și o să primim răspunsul. În cazul în care Direcția de Sănătate Publică Neamț va agrea o asemenea propunere, conducerea Spitalului Municipal de Urgență din Roman va crea o cameră de gardă pentru un centru de permanență în incinta unității sanitare.